În lipsa unei educații rutiere corespunzătoare, mulți pietoni pot deveni cauza accidentelor. Aproape un sfert dintre cele mai grave din anul 2020, din cele mai grave accidente, au fost cauzate de pietoni. Claudiu Costea, inspector principal de la Brigada Rutieră, ne spune cum putem să prevenim astfel de situații. Bună ziua, bine ați venit, inspector. Bună ziua, bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Noi mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Concret, cum pot provoca pietonii accidente rutiere? Păi, în primul rând, vorbim de un subiect foarte sensibil. Aspectul acesta este destul de sensibil. Din nefericire, în ultimii 5 ani, și aici mă refer la nivel național, bineînțeles, eu voi vorbi foarte mult despre municipiul București, dar la nivel național, încălcarea regulilor de către pietoni reprezintă principala cauză generatoare de accidente. Lucru destul de îngrijorător. Bineînțeles, nu o spunem noi, o spun statisticile, care sunt destul de îngrijorătoare. Sigur că totul se pleacă de la nerespectarea regulilor. Sunt foarte multe situații în care pietonii uită că trebuie să respecte niște reguli. Strada este pentru toți, depinde cum o folosim. Prin urmare, și pietonii trebuie să respecte reguli de circulație și sunt foarte bine stabilite în lege. Lucrurile astea le învățăm de când suntem mici. Apropo de educația rutieră pe care Brigada Rutieră o face, și chiar dacă suntem în această perioadă nefericită, ne-am adaptat și suntem în mediu online cu copiii și învățăm cum să traversăm strada, pe unde să ne deplasăm. Același lucru care, sincer, ne-ar ajuta să prevenim practic implicarea în aceste accidente de circulație. Și vă dați seama, vorbim de pietoni, vorbim de oameni. De cele mai multe ori, accidentele sunt cu consecințe deosebit de grave. Exact. Și avem răniți grav și morți. Avem statistică pe care putem să o prezentăm, sigur că da, dar în primul rând să ne referim la lege. Ce spune legea? Care sunt obligațiile pe care trebuie să le cunoaștem atunci când suntem pietoni și avem de cele mai multe ori, să spunem, calitatea de pieton, nu de conducător auto, lucru care iarăși nu este înțeles. Și atunci când suntem pietoni, în primul rând, cum învățăm și copiii de altfel, spunem copiii pe unde ne deplasăm? Pe trotuar trebuie să ne deplasăm. Una dintre cauze ar fi că pietonii care sunt implicați în accidente de circulație se deplasează pe partea carosabilă. Da. Lucru care este interzis de lege și se sancționează. De asemenea, chiar și în situațiile în care nu există, și vă întrerup acum, pentru că, sigur, dacă vorbim de municipiul București, aici avem trotuare, avem posibilități de deplasare, dar vorbim de mediul rural, unde în afara Bucureștiului, unde nu există trotuar, practic. Și avem acostament, legea le oferă posibilitatea, bineînțeles, în primul rând trebuie să ne gândim la siguranță, să se deplaseze pe acest acostament în direcție lor pe partea stângă, în direcția lor de mers, ca să observe mașinile. Asta este foarte important, nu să aibă mașinile în spate. Bun, asta este pentru situațiile în care nu avem trotuar. Dar sigur, altfel, dacă există trotuar, evident, deplasarea pe trotuar este obligatorie, este spațiu pe trotuar destinat exclusiv circulației pietonale. Este un termen definit în legislația rutieră, în ordonanța de urgență 195 din 2002. Traversarea, o cauză iarăși generatoare de accidente, practic și principala cauză generatoare de accidente, traversarea prin loc nepermis. Ce înseamnă locul nepermis? Ne referim la alt loc decât trecerea pentru pietoni. Da. Și, din păcate, iată, prezentați noastre imagini, noi am desfășurat și campanii preventive. Din nefericire, acum suntem în punctul în care trebuie să aplicăm și sancțiuni. Sancțiunea, din punctul meu de vedere, este mică, raportat la pericolul la care ne expunem. Exact. Dar, sigur, asta prevede legea. Până la urmă, a zice, cum am spus de fiecare dată, nu trebuie să ne gândim la sancțiune. Când polițistul vine și te întreabă de ce nu ai traversat pe la trecerea pentru pietoni și tu spui, păi m-am grăbit, păi din cauza faptului că te-ai grăbit, riști să fii accidentat. Exact. Revin la traversare, este cauză generatoare de accidente, traversăm prin alt loc decât pe la trecerea pentru pietoni și, iată, există riscul de a fi implicat într-un accident și, încă o dată, o spun statisticile, nu o spunem noi. Da. Lucru destul de îngrijorător. Ar mai fi situația în care ei traversează, deși traversează pe la trecere, este iarăși un lucru important, nu respectă culoarea semaforului. Culoarea semaforului, exact. Evident, avem cele două culori, iarăși mă gândesc la discuțiile pe care le avem cu copiii, culoarea verde și culoarea roșie, și acolo trebuie să respectăm culoarea semaforului. Tot din grabă. Suntem într-o dinamică tot timpul, adică noi ne grăbim. Alții, am observat chestia Nu mai spun asta, că este și efectul acesta de turmă, care, din nefericire, ne implică într-o situație periculoasă și inevitabil consecințele se produce. Pot fi unele, inevitabil se produce.
Am înțeles. Ce categorii de vârstă? Putem vorbi de categorii de vârstă putem ceva vorbi, mai vulnerabile? Este o analiză pe care noi o facem în fiecare an la nivelul brigăzii rutiere. Sunt convins că se face și la nivel național, la nivelul serviciilor rutiere din țară. Categoriile vulnerabile, dacă vreți, să nu facem nicio precizare, să nu trimitem către cineva, dar din nefericire categoriile vulnerabile, mă refer la vârstă, persoanele mai în vârstă, pentru că au reacții mai, sunt încetinite, reflexe, întârziate și evident atenția destul de scăzută. Sigur, subestimează pericolele, nu le apreciază corect, mă refer aici la conducătorii de vehicule, inclusiv am avut accident între o bicicletă sau între un între o trotinetă și un pieton. Și un pieton, și este tot accident rutier. Dar cel mai grav accident este acela în care o mașină lovește un pieton. Și vorbim acum revenind un pic la categorii de vârstă înaintată, peste 60 de ani, ei sunt cei mai implicați în aceste accidente de circulație, în urma care au rezultat, vă spuneam, de cele mai multe ori persoane care și-au pierdut viața sau au fost rănite grav. Aveți recomandări și pentru șoferi? Sigur, recomandările pentru șoferi sunt generale, dacă vreți. În primul rând să sporim atenția, să dăm dovadă de solidaritate, să înțelegem pe oameni. Sigur, vorbim de nerespectarea unor reguli de circulație. Cum am spus că există reguli pentru conducători auto, foarte multe de altfel, și pentru conducătorii de vehicule, există reguli și pentru pieton, dar nu cred că cineva, vorbim de o situație ipotecă, își dorește să lovească pe cineva, să gândească domne, nu sunt de vină. Și așa, legea chiar spune specifică foarte clar la articolul 72 din ordonanța de urgență, nu ești răspunzător de producerea accidentului în situația în care pietonul traversează prin loc neperbis, iar tu ai respectat regulile stabilite pe acel sector de drum. Și dacă fără semafor, pe trecerea de pieton, sunt mașini parcate aiurea și tu ai încetinit, nu vezi niciun pieton și dai înainte să treci, te trezești că a sărit pe trecere deodată, în fugă sau... Iarăși o altă situație legată de traversare. Asta lor, foarte bună intervenția. Asta mi se pare cea mai periculoasă. Și nu are permis de conducere, vorbește în calitate de pieton chiar. Am văzut prea multe. Sigur, dacă este de foarte multe ori în această calitate, că se întâlnește cu fel și fel de situații. Da, este o situație destul de întâlnită aceasta în care conducătorii auto se trezesc practic, sunt surprinși, ceea ce înseamnă că, apropo de sfaturile pentru conducătorii auto, să fim foarte prudenți, să adaptăm viteza permanent, altfel putem să evităm și astfel de situații inopinate. Ori n-avem cum, n-avem altă soluție. Corect, așa e. Nu putem să avem altă soluție decât să reducem viteza, să fim atenți. Cât se poate de mult, și evident, spuneam de solidaritate și de înțelegere, chiar dacă vorbim de o încălcare a legii până la urmă. Da. Domnule inspector principal, sunteți foarte tânăr, dar pe vremuri era aceea reglementare care spunea să se reducă viteza până la limita evitării oricărui pericol. S-a eliminat această situație. Sigur, vorbim de alte situații. Era o posibil destul de interpretabilă, dacă o aș interpreta eu acum, dar este bine că s-a eliminat. Sigur, legea este una perfectibilă tot timpul. Realitatea rutieră se modifică. Cred că e bine să dăm dovadă de toleranță unui față de ceilalți și chiar dacă, să spunem, un pieton poate nu este cel mai atent și poate nu respectă, să încercăm să-l protejăm noi. Să fim noi atenți, așa este, să fim noi atenți. Exact, da. Mulțumim tare mult, domnule Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Claudiu Costea, ne-a făcut plăcere și vă mai așteptăm pe la noi.